Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la o nouă etalare. După cum puteți vedea, și pisica a fost aici la ceștile de cafea. Sperăm că ne dă o energie pozitivă și vom afla doar lucruri pozitive. Dar hai să vedem totuși ce vor să ne spună aceste două cești de cafea. Avem varianta numărul 1, ceașca albastră, și varianta numărul 2, ceașca vișinie. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Hai să începem cu prima variantă. Se pare că așteptați această variantă destul de mult. Încerc să țin și cana să o vedeți, dar nu știu dacă îmi și iasă, dar sper să... Bun. Păi, în primul rând aici văd că vorbim de niște vești sau pot fi niște bârfe. Țineți cont că este o etalare generală și nu vi se poate potrivi tuturor. Dacă nu rezonați cu etalarea, nu e niciun fel de problemă, puteți asculta și pe cealaltă. Dacă nu rezonați cu ceștile de cafea, înseamnă că poate nu rezonați cu mine sau poate nu rezonați pur și simplu cu această etalare, da? Dar voi mai face etalări și poate, cine știe, până la urmă rezonați. Ce vreau să spun aici este faptul că văd că voi nu v-ați așteptat la o dezamăgire din partea unei persoane, la niște bârfe. Această persoană care s-a îndepărtat de voi, indiferent că vorbim despre o persoană ce ține de iubire, că vorbim despre o persoană prietenă, cunoștință, coleg de muncă, colegă, n-are importanța asta, văd că această persoană vă bârfește destul de mult, vorbește destul de urât despre voi. Este genul de... Eu pot să spun aici că în foarte multe cazuri este vorba despre o persoană iubită, o persoană dragă, o persoană la care voi ați ținut foarte mult și cred că încă țineți foarte mult. Acum această persoană efectiv vă denigrează, efectiv vă jignește, spune tot felul de lucruri urâte la adresa voastră. Această persoană nu ține cont de iubirea pe care o purtați, nu ține cont de ajutorul pe care i l-ați oferit, pentru că aici mi este foarte clar că în anumite momente grele i-ați oferit ajutorul acestei persoane, indiferent că vorbim despre un ajutor financiar sau vorbim despre un ajutor emoțional până la urmă. Faptul că ați fost lângă această persoană în momentele în care a fost bolnavă sau a avut pe cineva în familie bolnavă, acestei persoane în principiu nu i-ar da nimeni dreptul să vorbească atât de urât despre voi. Însă, această persoană, după cum s-a văzut cu saci în căruță, acum consideră că poate să vorbească așa cum îi vine la gură. Însă, problema este, aici problema este, eu spun că este o problemă, dar depinde cum vedeți voi această situație, în sensul că voi, chiar dacă știți că această persoană vorbește în aceste momente urât despre voi, pentru că îmi este foarte clar aici că o anumită persoană, cred că este femeie, mai înaltă, slabă și posibil blondă, chiar să vă spună, vezi că această persoană vorbește așa cum vorbește despre tine. Și voi parcă ziceți, păi știu că vorbește așa, că atâta poate, atâta știe. Dar dacă această persoană se reîntoarce la voi ca să îl iertați sau să o iertați, voi sunteți întotdeauna disponibili și disponibile. Însă cred că a venit momentul să mai spuneți și voi nu acestei persoane. Însă parcă nu puteți. Într-adevăr, în unele cazuri, această persoană este o persoană cornută, este o persoană destul de rece, este o persoană care zice că gândește destul de rațional,
dar din punctul meu de vedere, în multe cazuri, poate că pentru el sau pentru ea gândește rațional. Dar ce gândește rațional, probabil că este benefic pentru el sau pentru ea. Însă, nu este la fel de benefic această gândire, inclusiv pentru voi. Aici mai văd faptul că, într-adevăr, se poate întâmpla, voi sunteți mii de persoane și se poate întâmpla ca măcar una dintre voi să fie însărcinată sau poate chiar să aibă un copil cu această persoană și copilul respectiv să aibă anumite probleme de sănătate, în unele cazuri în zona inimii. Sper să mă înșel eu, să nu fie nicio persoană. Chiar dacă am zis că poate să fie o persoană, sper să nu fie nicio persoană într-o astfel de situație. Și în momentul în care această persoană a dat de greu, a cam dat bir cu fugiții. N-a vrut să mai știe nimic, nici de voi, nici de copil, nici de absolut nimeni, dar în același timp își dorește să se reîntoarcă, să vă lase din nou însărcinate sau poate chiar v-a lăsat din nou însărcinată și a plecat din nou. Iar voi ați rămas cu toată greutatea pe umerii voștri și cumva parcă nu vedeți cum puteți ieși din această situație. De ieșit, veți ieși din această situație la un moment dat, nu se pune problema, însă cum ieșiți din această situație? Păi în primul rând ieșiți din această situație în momentul în care nu mai puneți atât de mult accent pe această persoană, în momentul în care nu mai aveți așteptări de la această persoană care v-a trădat, mințit și așa mai departe, în momentul în care puneți mai mult accent pe voi și pe copilul vostru. Chiar dacă sunt aceste probleme de sănătate, văd că voi dați dovadă de foarte mult curaj și chiar aveți speranță și bucurie că lucrurile se vor rezolva și se vor rezolva în bine. Și într-adevăr, aceste lucruri se vor rezolva în bine. Dacă mă întrebați cam în cât timp se rezolvă această situație, aici pot să mai spun că depinde de la situație la situație. N-aș vrea să vă spun gata, mâine se rezolvă, pentru că n-ar fi corect. Așa cum am spus, voi sunteți mii, chiar milioane de persoane care vedeți această etalare și nu pentru toată lumea timpul este la fel. Și atunci, ce pot să vă spun aici este faptul că pentru unele persoane, până găsiți soluția spre vindecare sau poate că chiar ați găsit soluția unii dintre voi sau unele dintre voi și deja faceți un tratament sau ceva de această natură, poate să fie vorba de o lună de zile, în cel mai fericit caz, în care lucrurile se rezolvă. Așa cum am spus, starea de sănătate va fi una destul de bună. Pentru alte persoane poate să fie vorba de un an de zile. Dar ideea este că, indiferent despre ce situație vorbim, lucrurile se rezolvă. De ce? Pentru că aveți foarte multă speranță în ceea ce aveți de făcut pe mai departe. Aveți foarte multă speranță și credință, în primul rând, în Dumnezeu, dar și în medicii care iau parte la această situație. Pentru că aici mi este foarte clar că cumva toți vă uniți forțele, inclusiv medici, inclusiv părinți, inclusiv prieteni foarte apropiați, neamuri și așa mai departe, familie, și pentru rezolvarea acestei situații. Deci aceasta în sens de a rezolva situația în sens acolo unde am zis că sunt acele probleme de sănătate sau că sunteți însărcinată și nu mai aveți niciun sprijin. Da? Deci veți fi ajutată. Eu zic că este bine și pe mai departe să aveți speranță și credință că lucrurile se vor rezolva, pentru că, într-adevăr,
toate aceste lucruri se vor rezolva. Veți avea parte de un succes considerabil, chiar dacă vorbim despre operație, chiar dacă vorbim despre orice altceva. Deci, indiferent ce vă propuneți să faceți pe mai departe, că vorbim pe partea de sănătate, că vorbim pe partea de job, că vorbim, indiferent pe ce domeniu vorbim despre un succes considerabil la orice vă propuneți voi. Da? Și dacă vă doriți să întâlniți o persoană nouă, da, va fi cu succes. De ce? Pentru că veți întâlni această persoană nouă care vă va ajuta. Multe dintre voi în acest moment spuneți, nu cred eu că o să găsesc o persoană care să-mi fie alături, care să înțeleagă prin ce trec și așa mai departe. Ei, să știți că veți întâlni această persoană și poate chiar ați întâlnit-o. De ce spun acest lucru? Pentru că o parte dintre voi aveți această persoană deja în cercul de prieteni. Pe data de 8 martie este posibil ca această persoană deja să facă un pas în plus spre voi, în sensul că voi să nu vă așteptați și să vină cu un buchet de flori sau nu neapărat să vină cu un cadou, ci poate să vină cu o vorbă bună. Luați în considerare inclusiv persoanele care pur și simplu doar vin și vă spun la mulți ani de 8 martie, pentru că printre persoanele respective poate să fie inclusiv persoana care vă va fi alături pe mai departe. Este posibil să fie o persoană cu inițiala M sau poate să fie vorba despre o persoană care stă la distanță de voi. Această distanță este o distanță destul de considerabilă, nu este o distanță în sensul că poate să stea într-un alt oraș sau poate să stea, nu știu, într-un alt județ, o altă țară și așa mai departe. Bun. Poate să fie, să zicem, și cum ziceți voi, pe o altă stradă, care v-ați gândit la asta, dar și stradă, cumva e la capătul străzii, adică cumva totuși e la distanță, da? Sau poate într-un alt cartier, cine știe. Fiind orașele mari, unde sunt multe cartiere, poate să fie și o astfel de situație. Dar ideea este că această persoană v-a observat de ceva timp și cumva, să zicem, stă în umbră sau chiar poate, așa cum am zis, poate e lângă voi, vă ajută cât de mult poate, doar că voi poate n-ați reușit să vedeți această persoană ca pe un potențial partener. Chiar dacă poate această persoană oarecum va da de înțeles că își dorește acest lucru cu voi, însă voi, din cauza acestei persoane care v-a dezamăgit foarte mult, n-ați vrut să vedeți și altă persoană că vine în jurul vostru. Pentru că cumva voi ați considerat că trebuie să fiți fidele în relație, că trebuie să fiți, cu toate că, din punctul meu de vedere, n-ar fi nimic exclus ca aici această persoană care v-a făcut rău, da? Poate că chiar a fost gelos sau geloasă în legătură cu această persoană, pentru că probabil că a simțit că această persoană vă place, că i-ar plăcea să fie în preajma voastră și atunci a făcut scene de gelozie, de posesivitate, de autocontrol, dar n-a fost în stare să vă țină pe voi aproape. A fost mai ușor să facă scene decât să vadă unde este problema și să repare problema care există. Bun. Hai să vedem mai departe. Văd că voi vă gândiți, fiecare dintre voi vă gândiți la un nou început. Indiferent în ce constă acest nou început, țineți cont că este un nou început foarte benefic pentru voi. Este într-adevăr un început poate puternic sau poate prea repede. E ca și cum parcă nu vă simțiți suficient de pregătite pentru acest nou început sau cumva e un început la care nu vă așteptați, însă, indiferent despre ce vorbim, este bine să priviți spre viitor și să faceți lucrurile
chiar dacă poate uneori vine cineva și vă spune merge acum cu mine în locul respectiv, da? E mai bine să faceți pasul decât să regretați mai târziu că nu l-ați făcut, pentru că din cauza tuturor lucrurilor, e clar că acum vă este destul de greu să vă atașați de o altă persoană. Aici văd că mai aveți în viața voastră o persoană mai în vârstă, cred că are nasul, cred că are probleme la nas sau are o cicatrice pe nas sau are nasul strâmb, e ceva în legătură cu nasul, da? Această persoană, din câte văd, încearcă în permanență să cumva voi să-i cereți ajutorul persoanei, dar parcă această persoană nu prea vrea să vă ofere ajutorul, vă promite foarte multe lucruri, dar nu prea face așa multe lucruri. Aici mai poate să fie vorba inclusiv de un judecător sau avocat sau ceva de această natură. Este o persoană destul de sobră, este o persoană, are o privire așa, parcă e dur, pare o persoană dură din afară, pare o persoană și nu doar că pare, dar chiar și este. De ce? Pentru că văd că voi încercați să ieșiți cumva din anturajul ăsta, încercați sau cineva încearcă să vă spună, vezi că nu-i bun avocatul ăla, trebuie să mergi la altul, sau vezi că omul ăla este răutăcios și așa mai departe. Nu este bine să te încrezi în el, dar voi parcă vreți cu tot din adinsul să vă încredeți în persoana respectivă, pentru că, nu știu, ați auzit voi că persoana respectivă este o persoană bună și că e dur și dacă e dur în proces înseamnă că ține cu voi. Nu, trebuie să gândiți lucrurile și să vedeți exact cum acționează persoana, nu să luați totul așa după aparențe. Da, într-adevăr, cred că e vorba aici de acea persoană, avocat, judecător, procuror sau așa. De ce? Pentru că văd că veți avea de dus o bătălie sau o luptă sau cum vreți voi cu această persoană de care v-ați despărțit. Probabil că dacă ați fost căsătoriți trebuie să divorțați, dacă n-ați fost căsătoriți, cine știe, vă amenință, vă șantajează și așa mai departe. Și oricum ar fi, până la urmă, tot la tribunal ajungeți. Dar, așa cum am spus, puțină atenție doar în cine și cum aveți încredere. În rest, până la urmă, bineînțeles că lucrurile se vor așeza, dar mai durează încă, mai aveți lupte de dus, încă vă mai faceți încă destul de multe gânduri, vă mai simțiți așa anxioși, obosiți de problemele care vin spre voi, dar le veți face față. N-ar fi nimic exclus aici în zilele următoare, inclusiv să aflați că cineva a decedat sau poate chiar să participați la o înmormântare. Nu neapărat din familia voastră, poate să fie, nu știu, că auziți de o cunoștință, de un vecin și așa mai departe. Bun. Să trecem și la varianta cu numărul 2. Varianta cu numărul 2, văd că voi sunteți mai bine. La voi s-a întâmplat ceva în luna noiembrie. A fost o schimbare, a fost un gând, a fost, nu știu, o întâlnire cu cineva. Nu știu dacă aici e ceva în legătură cu cifra 55. Nu știu dacă chiar ați avut de-a face cu o persoană în jurul vârstei de 55 sau cifra 551 reprezintă ceva pentru voi sau cifra 11, da? Deci sau poate că voi în perioada asta vedeți tot timpul sincronicitatea 5-5, dar este ceva la care trebuie să vă gândiți că a început în luna noiembrie. Nu știu ce a fost în luna noiembrie pentru fiecare dintre voi. Aici văd că unii ați întâlnit o persoană cu inițiala A sau P sau M sau chiar o zodie rac. Se pare că, sau e posibil, să aveți anumite neclarități în legătură cu persoana respectivă
sau chiar să nu mai știți nimic despre persoana respectivă, pentru că așa cum a apărut în viața voastră, la fel a și dispărut. Văd că așteptați vești de la persoana respectivă. Da, într-adevăr, veștile să știți că vor veni, sunt pe drum, cum se spune, chiar dacă nu întotdeauna o să auziți doar lucruri pozitive. Dacă vă gândiți, dacă persoana respectivă are pe altcineva sau ceva de această natură, să știți că da, are pe altcineva, este vorba despre o femeie cu părul castaniu sau negru și mai lung de umeri. Persoana respectivă, femeia respectivă, poate avea inițialele N, B sau NC, ceva de genul. Dar nu neapărat e vorba de nume, poate să fie vorba de orice altceva. La voi, aceste vești, cred că chiar v-ați rugat să primiți aceste vești despre persoana respectivă, pentru că n-ați mai știut nimic și n-ați înțeles de ce s-a purtat așa. Persoana respectivă, da, într-adevăr, are o familie. Văd că în familia acestei persoane sunt foarte multe persoane cornute, dar nu numai. Această persoană în familia pe care o are se simte ca un rege, se simte ca un prinț, rege, da, ceva de această natură, însă și consideră că poate să aibă câte amante vrea sau câți amanți vrea, depinde acum la cine este cealaltă persoană. Bun. Ideea este că, da, această persoană filtrează în continuare cu alte persoane și de asta nici nu vă simte foarte mult lipsa. Posibil ca această persoană să fie zodia Pești, dar nu neapărat. Poate să fie și alte zodii, pentru că așa cum am spus, avem și zodii cornute aici, avem și zodia Pești, avem zodia Fecioară, da? Deci pot fi și alte zodii. Ideea este că această persoană este cam un măscărici pentru voi. Poartă destul de multe măști și în funcție de masca pe care o pune în momentul în care vorbește cu voi. Astăzi este dulce, mâine nu mai știți de unde să-l luați sau de unde să o luați. Ideea este că în viața voastră trebuie să apară o persoană cu inițiala L, sau poate voi sunteți cu L. Este o persoană mai matură decât voi și cu mustați. Persoana respectivă este persoana care vă va fi alături pe mai departe. Văd că vă gândiți să porniți la un drum, să faceți o excursie sau în foarte multe cazuri acest drum este vorba de mutare. Nu este vorba despre o excursie neapărat sau despre o vacanță, pentru că văd că acest drum este un drum care te duce de parcă nu te întorci atât de curând de la drumul respectiv. Aici cred că multe dintre voi vă gândiți la o mutare. În unele cazuri poate să fie vorba de o mutare într-o altă țară și totuși vă gândiți dacă această persoană vine la voi, vine să vă caute și așa mai departe. Da, această persoană într-adevăr de căutat vă va căuta, de venit la voi se poate întâmpla în unele situații să și vină, însă trebuie să țineți cont de un lucru, că situația cu această persoană nu se va schimba. Este ca o roată, este o situație repetitivă și parcă de fiecare dată se termină în același ton sau chiar mai rău decât atât. De fiecare dată când vă despărțiți de această persoană, vă propuneți să nu mai acceptați această persoană în viața voastră, dar de câte ori vine și varsă probabil o lacrimă sau vă aduce un trandafir, voi deja sunteți la picioarele acestei persoane și nu este o situație tocmai drăguță pentru voi. Dar trebuie să țineți cont de faptul că în viața voastră apare o nouă persoană, o nouă relație sentimentală pe care această persoană o veți găsi la drumul la care plecați, da?
și văd că este o persoană benefică pentru voi. Doar un pic de atenție. De ce? Pentru că în momentul în care întâlniți această persoană și începeți relația, această persoană din trecutul vostru sau care face acum, încă mai face parte din prezentul vostru, se va reîntoarce, dar nu se va reîntoarce pentru că într-adevăr vă vrea pe voi, ci se va reîntoarce ca să nu fiți fericite. De ce? Pentru că își dă seama că vă pierde, își dă seama că v-a pierdut poate și încearcă totuși să zică, păi de ce să se bucure X de ea când pot să mă bucur eu? De ce să se bucure X de banii ei sau banii lui? Da, și așa mai departe. Și atunci această persoană își face apariția, vă va trimite tot felul de mesaje, un pic de atenție. De ce? Pentru că această persoană nouă poate din întâmplare să vă vadă aceste mesaje și va fi o discuție destul de aprinsă între voi doi. Și nu veți ști ce să faceți, în speranța că, veți avea ideea că voi nu ați greșit cu nimica, că dacă această persoană v-a scris, voi doar i-ați răspuns. Este bine să evitați să-i răspundeți acelei persoane la mesaje, la apeluri. Dacă ați luat decizia ca această persoană să nu mai facă parte din viața voastră și vreți această persoană nouă în viața voastră, atunci, în acel moment în care persoana încearcă să vă contacteze, voi să rupeți orice legătură, să nu răspundeți nici măcar la bună ziua, pentru că un simplu răspuns de bună ziua îi dă curaj acelei persoane să vă contacteze în continuare și nu doar să vă contacteze în continuare, dar inclusiv să vă strice această relație nouă pe care voi o aveți. Și văd că la un moment dat chiar veți fi atât de supărate încât este posibil de la vulnerabilitatea prin care veți trece, inclusiv să vă întoarceți la această persoană din trecutul vostru, însă puțin de atenție, pentru că da, voi vă reîntoarceți, însă reîntoarcerea, din păcate, nu este una pozitivă pentru voi, ci este una negativă. De ce? Pentru că această persoană o să vă îngrădească din ce în ce mai mult. Și dacă poate să vă țină închisă în casă, să nu ieșiți nici la cumpărături, nici la o cafea cu o prietenă, exact asta va face. Cu toate că voi sunteți persoane care vă doriți să mergeți la schi, sunteți persoane care vă doriți să mergeți în excursii, sunteți persoane care vă doriți să faceți. E bine să fiți un pic atente la o anumită persoană. De ce? Pentru că se pare că voi încredere foarte mare în această persoană nu aveți. Mă refer aici la un prieten, o cunoștință. De ce? Pentru că această persoană văd că vine și vă cere niște bani împrumut sau vă cere ceva, însă de dat înapoi nu vă mai dă. Cred că și până acum voi ați mai împrumutat această persoană și v-a dat destul de greu banii această persoană, dar parcă acum nu vi mai dă deloc sau cumva această persoană încearcă să iasă din peisajul vostru, încearcă să dispară fără să vă mai dea banii înapoi sau cu ce împrumutați această persoană. Da? Deci un pic de atenție la acest aspect. Posibil ca această persoană să aibă vârsta între 25 și 47 de ani, dar nu neapărat. Poate să aibă aceste cifre, poate la casă, la mașină și așa mai departe. Da? Pentru că mi este foarte clar că nu este acel gen de persoană în care voi să puteți avea încredere. Chiar dacă este o persoană, să zicem, care vi se pare că e apropiată de voi, nu, e apropiată de voi, dar nu atât așa cum voi ați vrea să credeți acest lucru. Bun. Da, văd că aici cineva încearcă să vă cam îmbete cu apă rece, cum se spune, să vă facă foarte multe promisiuni, dar cam atât, pentru că nu se va ține de
nicio promisiune această persoană. Voi deja, așa cum am spus, știți cine este persoana, știți că vă face promisiuni, dar totuși vreți să aveți încredere. Cred că în perioada imediat următoare o să începeți să triați persoanele din viața voastră și să nu mai aveți atât de multă încredere în oricine apare în viața voastră. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!